Este 8 mai 2025 și ne îndreptăm spre aeroportul internațional din Cluj, unde se află o expoziție despre cunoscutul pilot româno-american Alexandru Alex Papană din anii 30-40 secolul trecut. Expoziția se află în holul dintre cele două clădiri ale aeroportului, clădirea de sosiri și de plecări. Sunt Ileana Costea, președinte interimar ARA al Academiei Româno-Americane de Arte și Științe și mă aflu la Cluj cu ocazia unei alte expoziții de artă de data aceasta a cunoscutului artist american Jerry W. McDaniel. Organizatorul local al expoziției a fost domnul comandor în rezervă Laurențiu Buzenchi, președintele Asociației Române pentru Propaganda și Istoria Aeronauticii. Laurențiu m-a adus astăzi la expoziția Alexandru Papană din aeroportul Cluj. Această expoziție, care o avem, o expoziție permanentă de altfel la Aeroportul Internațional Avramea cu Cluj, cu un sprijin deosebit din partea conducerii aeroportului. În fiecare an prezentăm câte două expoziții pe care le schimbăm de Ziua Aviației Române pe 20 iulie, de Sfântul Ilie, și pe 7 decembrie, de Ziua Internațională a Aviației Civile. Schimbăm profilul expoziției. Această expoziție pe care o avem acum deschisă este cu prilejul împlinirea 120 de ani de la nașterea celebrului capitan aviator Alexandru Papană, pe care am deschis-o anul trecut pe 7 decembrie și va fi menținută până pe Ziua Aviației. Ne-am dorit ca să-l aducem în prim planul opiniei publice și a informării publicului despre această personalitate, pentru că merită cu prisosință niște calități extraordinare, cu niște performanțe în diverse domenii. Ca să vă informez exact despre ce este vorba, la 14 ani a avut motocicletă. La 15 ani a făcut parte dintr-o echipă de fotbal și era portar. Apoi a făcut scrimă, automobilism. Împotriva voinței tatălui lui, nu a urmat Politehnica, ci a urmat școala de aviație, unde a avut performanțe absolut deosebite. Este deținătorul recordului de înălțime de la vremea aceea, 13.700 de metri. A fost și în echipaj de bob 4 persoane, 2 persoane. A participat la Olimpiada din 1931 de la Lake Placid, unde a ieșit pe locul 4. În anul următor a devenit campion mondial la bob 2 persoane în Germania. Și-a achiziționat un avion pe care l-a transportat cu aerostatul, cu dirijabilul, în Statele Unite, unde a făcut performanțe extraordinare, începând cu traversarea în zbor a Americii de la New York și până la Los Angeles. Apoi, la Los Angeles a cucerit spectatorii printr-o evoluție absolut senzațională, cu 2 fanioane, cu steagul românesc și american, la 100 de metri distanță unul de celălalt. El le-a acroșat cu aripile într-un zbor foarte jos. Fanioanele aveau un metru față de sol și el le-a acroșat cu aripile pe o aripă de apelul Statelor Unite, pe o aripă de apelul României. A fost campionul celor 2 Americi la Havana, în 1937. A fost declarat de presa americană de 3 ori câștigător al campionatului internațional al Statelor Unite. A avut dorința să traverseze Oceanul Atlantic, să lege prin zbor.
New Yorkul de București pentru un zbor neîntrerupt și avea asigurată finanțarea doar 70% din achiziționarea avionului, iar restul trebuia să găsească soluții. Soluția a găsit, iar comunitățile românești din Chicago, din Cleveland, din New York și din alte localități americane l-au sprijinit, pe de o parte, prin prezența lor la mitingurile aeriene la care el a participat și, pe de altă parte, prin donații. O viață foarte tumultoasă, plină de adrenalină, a bătut recordul cursei București-Brașov cu automobilul, a participat la cursa la Monte Carlo cu automobilul, a participat la câteva circuite aeriene europene, a făcut un zbor memorabil București-Tel Aviv și înapoi, a avut o tentativă să zboare spre Extrem Orient, dar din păcate au avut probleme cu motorul cei doi piloți și au trebuit să sară cu parașuta undeva noaptea în preajma Bucureștiului. Acesta este rolapul nostru care ne definește, nimic fără Dumnezeu, evident. Asociația Română pentru Propaganda și Istoria Aeronauticii Smaranda Bălescu Cluj, cu partenerii media și cu site-ul nostru arpia-filialacluj.ro, unde găsiți foarte multe imagini, filme realizate, interviuri, colaborări care le-am avut pentru realizarea unor filme de aviație și, în fapt, este o oglindă a activității noastre. Nu sunt toate activitățile noastre ilustrate acolo, dar marea majoritate și cele de anvergură. Acesta este afișul pe care noi l-am pregătit pentru Ziua Internațională a Aviației Civile, care se sărbătorea pe 7 decembrie. Am organizat expoziția pe 6, că era în curs săptămâni vinerea, cu imagini relevante despre Papană, capitanul aviator Alexandru Papană, unul dintre cei mai importanți, unul dintre cele mai mari personalități ale aviației române. Am încercat în această expoziție, atât cât ne-a permis spațiul, să arătăm imagini relevante din activitatea lui Alexandru Papană. Iată-l aici, alături de leatul lui Buzu Cantacuzino, care era de viță nobilă și cu care s-a concurat mereu în acrobații aeriene și performanțe în acest domeniu. Aici este avionul expus la muzeul Udvar-Hazy Center din ansamblul de muzee Smithsonian, undeva în vecinătatea Washingtonului. Avem și tăieturi din ziarele americane care au remarcat calitățile lui deosebite. Aici, împreună cu soția lui, pe care a iubit-o foarte, foarte mult, iar avionul poartă și numele soției. Aici o tăietură dintr-un ziar american unde se afirmă despre el că a fost de 3 ori campion internațional de acrobație în Statele Unite. O mare realizare, raidul București-Tel Aviv și înapoi, echipajul Alexandru Papană și cu capitanul Popișteanu. A fost o performanță pentru că autonomia de zbor la vremea aceea era destul de mică și era o adevărată performanță să zbori 1500-2000 de kilometri neîntrerupt. O poză relevantă cu data și autograful lui Papană. Aici, în 1931, când a obținut locul 4 la bob la Olimpiada de iarnă de la Lake Placid, el este cel care conduce bobul. O emisiune filatelică, tăieturi din ziarele americane, în care este, iată, și el menționat. Alexandru Papană, prin diversitatea preocupărilor lui și
prin sufletul pe care l-a pus, putem deduce faptul că era oarecumva dependent de adrenalină și era foarte perfecționist. Așa încât, iată, în 1931 găsim la Olimpiada albă de la Lake Placid, unde, deși tehnologia pe care o folosea, respectiv bombul pe care o folosea, era destul de era destul de grosolan, era din lemn, ceilalți participau cu niște bomburi perfecționate, totuși a luat locul 4. În 1933, da. Vorbeam de dependența de adrenalină a lui Alexandru Papană. El totul vrea să facă la cel mai înalt nivel de performanță. Era un perfecționist, așa încât acolo unde el și-a încercat puterile cu dispozitive, cu avioane, cu bob, cu autoturisme, s-a dus la cea mai înaltă performanță. El, împotriva voinței tatălui lui, care își dorea să urmeze Politehnica, el a făcut un an de pregătire pentru Politehnică, care de fapt l-a ajutat foarte, foarte mult. S-a dus la școala de aviație, unde a avut rezultate în zbor deosebite. A fost și pilot de încercare la IAR Brașov. Nu este puțin lucru să încerci în același timp 7 tipuri de aeronave, fiecare cu particularitățile ei, fiecare cu variații de suprafață portantă, de tracțiunea motorului, de cartamentul, distanța dintre roți, greutate, centru de echilibru. Să încerci în zbor, repet, 7 tipuri diferite, trebuie niște abilități extraordinare, pentru că la un moment dat poți să le confuzi între ele și, sigur, se poate solda cu o catastrofă sau cu un incident de aviație. El, dorința lui de a fi în vârf, a stabilit recordul cu automobilul de la București la Brașov, o cursă obișnuită în anii 30 și foarte râvnită. S-a concurat chiar cu Bâzu Cantacuzino, o altă personalitate a aviației române, care și el a fost născut tot în 1905, deci se împlinesc 120 de ani și de la nașterea lui și îl vom sărbători în acest an. Revenind la Papană, și-a cumpărat un avion foarte performant, care raport dintre greutate și puterea motorului era în favoarea pilotului, permițându-i să facă acrobații absolut senzaționale. De la pendul, aceasta este o evoluție în zbor, perfect pe verticală și, practic, el este agățat în elice până când duce motorul și, la un moment dat, atinge o anumită înălțime și apoi se lasă pe coadă și intră într-o altă evoluție. De regulă, looping sau Immelmann sau tonou. Un foarte bun pilot, un acrobat recunoscut în Statele Unite ca fiind de 3 ori campion internațional în Statele Unite, campion al celor două Americi la acrobația aeriană și la zborul pe traiect. A câștigat, a devenit campion mondial la două persoane în 1933, în Germania, o altă performanță a lui. A stabilit recordul de înălțime în zbor al României,
de metri, un avion care era prototip, Iare 14 se numea. A făcut și actorie, a jucat în 11 filme, sigur, mai mult figurație, dar alături de mari actori ai lumii. Now, a few more pictures from the exhibition.